Salut! Eu sunt Tudor, tu sper că ești bine și bine ai venit pe wap.ro. În episodul trecut ți-am arătat cum poți să adaugi un proiect pentru ca tu să poți să profiți la maxim de platforma noastră. Ei bine, între timp cineva ți-a adăugat o licitație, o întrebare, a adăugat și un răspuns și vrem să vedem cum putem să facem aceste lucruri, cum pot să-i răspund și cum pot să-i accept sau să-i refuz oferta pe care el mi-a făcut-o și, până la urmă, cum pot să aflu cine a făcut acest lucru. Hai să ne uităm pe laptop și vedem deja că avem 3 notificări, pentru că v-am explicat că sunt 3 contexte pe care vrem să le abordăm astăzi. Primul, hai să vedem ce întrebare ne-a fost adăugată, pentru că până la urmă asta e un lucru destul de uzual care se poate întâmpla destul de des. Am primit o nouă întrebare, dau click pe notificare, deja vedem că a dispărut numărul, avem cu un task mai puțin pe ziua de astăzi. Mergem în partea de jos și apăsăm pe întrebări și răspunsuri. Și vedem mai multe întrebări, mai multe răspunsuri la întrebarea precedentă. Deci, practic, și această notificare că a fost adăugat un răspuns putem să o marcăm ca fiind citită. Să spunem că vedem că aici există un răspuns. Evident, vorbim de teste, deci mi-am răspuns eu mie însumi. Sunt mai multe persoane cu mai multe conturi. Dublă personalitate, să spunem așa. Dar să spunem că această întrebare, totuși, vedem că nu a răspuns nimeni. Nici eu, nici un coleg de-al meu, nici chiar persoana care chiar a licitat. Astfel încât tu vei scrie: salut, Tudor. Interesant să vorbesc mie la persoana a treia. Din păcate, nu dorim WordPress. Mersi. Simplu, la obiect, vrem să adăugăm acest răspuns. Vedem, în timp real s-a adăugat, la fel cum și noi am primit o notificare și respectivul specialist va primi o notificare și un e-mail, pentru că, din nou, e important tot timpul să fim la curent cu ce se întâmplă în lumea business-ului, orice secundă contează, iar WAP este acolo să intervină și să te ajute să ai o muncă mult mai ușoară și mai facilă. Vedem o ultimă notificare, un ultim task pe ziua de astăzi, și anume o ofertă nouă a fost adăugată pentru proiectul site de prezentare. Dăm click pe ea și platforma vedem că ne mută automat în zona de oferte, unde vedem o ofertă de 1000 de euro. Să presupunem că de timp am vorbit, am comunicat fie prin platformă, fie prin e-mail, fie prin telefon. Este la alegerea voastră cum vreți să comunicați. Noi nu vă îngreunăm și nu vă îngrădim dreptul vostru de a comunica eficient și rapid. Voi știți cum faceți acest lucru. Și până la urmă Tudor a luat decizia că vrea să liciteze și a făcut o ofertă de 1000 de euro, care vedem că este mai mică decât bugetul maxim pe care noi l-am alocat, și anume de 1500 de euro. Păi, totuși e ceva care nu-mi convine și aș vrea să-i mai pun o întrebare. Și așa că pot să-i dau răspunde: salut! Hai să ne auzim la un telefon. Pentru că cine știe, poate vrem să vedem dacă zodiile noastre și vocea ni se aliniază sau nu. Aducem acest mesaj și, la fel cum am spus, și la primit o notificare, un e-mail, și fie ne va răspunde prin platformă, sau dacă nu, cine știe, poate ne va suna direct, pentru că e mai simplu așa. Am vorbit, am comunicat și am luat decizia că el este cel mai bun om pentru acest proiect, cel este cel pe care ne-l dorim. Ce facem în acest context? Ei bine, apăsăm butonul de declară câștigător. Și viceversa, evident, dacă ni se pare că oferta pe care ne-a făcut-o fie este scandalos de mică, fie scandalos de mare, fie pur și simplu nu ne-a plăcut profilul specialistului pe care l-am avut în fața noastră. Dar, în cazul de față, ne-a plăcut, îl dorim, îl vrem, astfel încât o să apăs declară câștigător. Evident, sunt întrebat dacă sunt de acord, pentru că în momentul în care fac acest lucru, licitația va fi închisă și eu nu mă mai putea licita. Și da, sunt de acord cu acest lucru și am ales oferta noastră câștigătoare. În acest moment, ceea ce pot să fac este să-l caut pe Tudor, cel care a câștigat oferta, să-l contactez, poate să scriu un mesaj, trimite un mesaj, să-i spun: hei, salut, uite, hai să ne facem schimb de contacte, dacă n-a fost deja acest lucru, sau dacă vedem, cum e și în cazul de față, că are un e-mail public, să-l contactez direct, să dau un telefon sau orice altceva. De asemenea, în momentul în care o ofertă a fost aleasă câștigătoare, atât specialistul cât și tu vei primi un e-mail cu datele de contact. Deci dacă nu vrei să faci efortul de a găsi datele de contact, WAP face asta pentru tine, pentru că până la urmă asta suntem noi aici, să te ajutăm în procesul tău de business. Și totul se întâmplă foarte ușor și rapid din momentul acesta. Tu vorbești direct cu el, vă faceți contractele, decideți voi cum vreți să colaborați, WAP-ul nu mai intervine. Cam asta a fost pentru astăzi, ceva foarte scurt și la obiect. Sper că ți-am răspuns la întrebarea cum poți să alegi o licitație ca fiind câștigătoare, sau să pui o întrebare, sau să alegi un specialist potrivit. Dacă ai și alte nelămuriri sau întrebări, suntem la un mesaj distanță pe pagina de Facebook, Instagram, YouTube, oriunde vrei tu, acolo suntem și noi. Găsești link-urile noastre în josul site-ului.
Iar dacă ai orice altă nelămurire pe care vreau să o abordăm printr-un videoclip, te rog să ne lași sugestia ta în comentarii, pe e-mail, la telefon sau de cine știe, poate chiar în viața reală dacă ne întâlnim. WAP.ro, piața de proiecte unde toată lumea își face treaba.